nu te mai speli, nu știu dacă știți, drogații sunt foarte jegoși. Nu te mai speli, nu mai ai griji de tine. Toată lumea fuge de tine, nu mai mănânci. Acum am 89 de kilograme, am ajuns la 55 de kilograme. Adică te speriai de mine, eram un zombie. Dacă mă vedeai pe stradă, ziceai că sunt zombie din ăla din filme. Prietenul cu care m-am drogat prima dată s-a sinucis. Adică nu a trebuit să facă supradoză, nu a ajuns la supradoză, s-a sinucis. Pentru că a intrat în depresie, nu mai putut controla și de la prea multă supărare și depresie s-a sinucis. Și am, nu unul, am mulți care astăzi nu mai sunt printre... Și de fiecare dată când auzeam de unul că a murit, îmi băteam joc și râdeam și ziceam, mie nu mi se poate întâmpla niciodată. Până când m-am lovit și eu de o supradoză, numai că norocul la mine a fost că m-au văzut vecinii. Am luat mai multe pastile odată și am căzut pe casa scării și norocul meu a fost că am căzut într-un loc public unde m-au văzut vecinii și au putut să sune la salvare. Da, da. Leșinat, fără conștiință.